Adăpatul Miresei, tradiția care încă dăinuie în zonele rurale din Mehedinți. Deși multe dintre tradițiile românești nu au fost duse mai departe de către noile generații, atunci când vine vorba de nuntă, acestea continuă să existe și să fie transmise din generație în generație. În comuna Braniștea, adăpatul Miresei este simbolic în acest sat, existând chiar un loc special amenajat. Când vine vorba de nuntă, tradițiile românești continuă să existe și să fie transmise din generație în generație. Specific bazmelor, există zone în Mehedinți unde nunta ține 3 zile și 3 nopți. O tradiție specifică olteniei este adăpatul Miresei. În comuna Braniștea există un loc special amenajat. Este vorba despre fântâna Miresei. Aici, a treia zi de nuntă, mireasa umple o gălată cu apă, urmând mai apoi să ude nuntașii cu un mănunchi de busuioc. La final, mireasa răstoarnă cu vârful pantofului de 3 ori găleata cu apă. Spuneți-ne câte ceva despre tradiția de la fântâna Miresei. Asta e o tradiție mai veche. Înainte se făcea nunțele și duminică seara și sâmbătă seara și duminică seara. Acum se face numai duminică seara. Și înainte de să înveli mireasa, să ia apă ca să se facă bradul. Vine nașul cu ghirlanda, cu capul mirese, cu florile, stă aici în curte la mireasă și mireasa se duce cu alaiul după ea să ia apă de acolo, de la fântâna Miresa, să facă bradul. După aia, după ce se învelește, se duce la biserică să cunună. Merge acasă și luni după ce se scoală pe nunta mare și obosiți așa cum sunt, se duc și se adapă mireasa acolo la fântâna Miresa. Obiceiurile de nuntă din Oltenia au farmecul lor aparte, iar localnicii din comuna Braniștea le respectă în totalitate. Aici, superstițiile legate de nuntă continuă să dăinuie. Obiceiul adăpatul Miresei se spune că ar simboliza recolte bogate.